Am avut o colegă la lucru, o am adică încă, care se plângea că nu poate să-și adune bani să dea la școala de șoferi. Voia să dea la școala de șoferi, are deja vârstă, dar nu contează, nu asta e detaliul important. Nu putea să-și adune bani de școala de șoferi. Zic eu, bun, ai cheltuieli mari pe lună probabil, nu? Sau de ce nu poți? Că stă cu a ei, am întrebat-o niște detalii. Că stă cu a ei, că cheltuie bani pe mâncare și pe țoale și pe ieșiri aici acolo. Zic, ok, nu poți să reduci din alea. Ieșiri, țoale. Am luat-o direct așa, tare. Deși nu asta voiam, dar am luat un pic mai tare așa. Că e mic salariul, că nu știu ce. Bun. Trece timpul, asta e gen... Am lăsat subiectul așa în aer, că n-am avut timp atunci să explic. Am lăsat subiectul așa în aer, o trecut ceva timp. Nu mă știu exact, în jur de 2-3 luni. Că și-a adunat în sfârșit 1500 de lei și mai are nevoie. Ăia s-abia jumate sau... Nici nu știu cum sunt prețurile acum, da. Ăia s-abia jumate. În fine. În gândul meu a fost deja un șoc. Gen, mamă, în 3 luni ai adunat 1500 de lei. Ok, nu asta e important. Bun. Ok, zic, bravo, ține tot așa, adună-ți bani în continuare, încearcă să pui și mai mult jos dacă îți poți. Vine a 3-a zi la lucru după ce îmi spune chestia asta. Că nu mai are bani, că a cheltuit toți banii, că a mers în mall și a văzut nu știu ce. Cum pula mea ar trebui să... Cât de nedisciplinat ar trebui să fii să faci chestia asta, să te chinui 3 luni să-ți aduni 1500 de lei și după să-i strici în 2 zile în mall. Cum? Eu stau și mă întreb, cum există oameni de genul? Cum, mă? Cum? Mi se pare șocant. Jur că mi se pare șocant.